Conducerea administrației municipiului Fălticeni a convocat prima întrunire din acest an cu președinții și administratorii asociațiilor de proprietari și reprezentanții furnizorilor de utilități publice. E vorba de agenția ACET Fălticeni, operatorul serviciului de alimentare cu apă, și societatea comercială Goscom S.A., operatorul serviciului de colectare a deșeurilor. La mijlocul lunii ianuarie, la nivelul asociațiilor de proprietari, există mari probleme în achitarea facturilor, cei doi operatori anunțând restanțe care pun în pericol activitățile pe care aceștia le desfășoară. Este vorba de o datorie de 1,23 de milioane de lei în cazul serviciului de alimentare cu apă și de 270.000 de lei pentru serviciul de colectare a deșeurilor. 5 din cele 20 de asociații de proprietari din Fălticeni însumează la această dată aproape 70% din debitele restante. Au fost discutate cu fiecare asociație de proprietari în parte problemele care au generat acumularea datoriilor și au fost căutate soluții pentru recuperarea restanțelor. Agenția ACET Fălticeni a făcut cunoscut că a somat asociațiile de proprietari cu datorii și așteaptă listele cu repartizarea datornicilor pe scări de bloc, astfel încât operatorul să sisteze furnizarea apei acolo unde restanțele sunt foarte mari. Primăria Fălticeni reamintește populației că neplata serviciilor publice de alimentare cu apă și colectare a deșeurilor va avea consecințe dezastruoase în ceea ce privește asigurarea acestor servicii pe teritoriul municipiului Fălticeni. În același timp, neplata pune în pericol derularea investițiilor prevăzute pentru îmbunătățirea serviciilor de alimentare cu apă, canalizare, epurarea apelor menajere, colectarea deșeurilor. Într-un apel scris, primăria informează populația că serviciile de utilitate publică sunt reglementate prin contracte între furnizori și beneficiari, așa cum este și cazul celorlalte servicii: energie electrică, gaze naturale, telefonie, internet, televiziune. În situația în care facturile nu sunt plătite la timp, furnizorii sunt îndreptățiți să recurgă la măsuri restrictive față de datornici, afectând și persoanele care își plătesc la timp cotele de contribuție, ce le revin la cheltuielile asociației de proprietari. Se mai precizează în apelul pe care primăria Fălticeni l-a transmis fălticenenilor care locuiesc la bloc, apel care urmează să fie afișat prin intermediul asociațiilor de proprietari în fiecare din cele aproape 400 de scări de bloc din municipiu.